Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o tartă sărată de post vegană și dietetică care nu conține gluten. Este o tartă recomandată persoanelor cu intoleranță sau alergie la gluten, dar nu numai. Atenție, persoanele care au aceste probleme trebuie să folosească produse etichetate ca fiind fără gluten, cum ar fi făina de năut. Pentru că făina de năut, cum bine știți, nu conține gluten, dar se poate contamina pe liniile de fabricație în fabricile care procesează și alimente care conțin gluten. Ingredientele le veți găsi, ca de obicei, jos sub video în descriere, dar le voi aminti și acum. Într-un bol am pus 300 de ml de apă minerală carbogazoasă, 20 de grame de pudră de psyllium, 3 linguri de fulgi de drojdie inactivă, nu se confunda cu drojdia obișnuită, sare și condimente punem după gust. Eu am pus puțină pudră de cari, de usturoi și oregano. Am adăugat și 150 de grame de făină de năut și am amestecat foarte bine cu untel. Apoi am adăugat 2 cepe verzi tăiate mărunt, o ceapă medie uscată tăiată mărunt, un ardei roșu tăiat fâșii, o roșie medie tăiată cuburi și 200 de grame de ciuperci feliate gătite. Nu le puneți negătite pentru că vor lăsa mult lichid. Și 100 de grame de măsline tăiate felii, rondele. Și 2-3 linguri de ulei de măsline presat la rece. Uleiul este opțional, dar va da un gust plăcut. Dacă nu vreți să-l puneți în interior, puteți să ungeți tarta la sfârșit cu puțin ulei. Așa mai fac eu uneori când uit să pun în tartă. Cred că ați observat că nu am adăugat nici drojdie, nici praf de cop sau bicarbonat. De aceea spun că este o tartă mai sănătoasă, deoarece nu conține gluten și nici agenți de creștere. Am transferat compoziția într-o tavă din aceasta cu inel detașabil, pe care am tapetat-o cu hârtie de copt. Tava mea are dimensiunile de 25 de centimetri în diametru. Am transferat compoziția în tavă și am aplatizat-o. Ce am uitat să amintesc că în momentul în care începeți să faceți această tartă, preîncălziți cuptorul la 170 sau 180 de grade Celsius. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Vom aplatiza frumos compoziția și vom introduce tava în cuptor pentru aproximativ 60 de minute, 55-60 de minute, acum depinde de cuptor, dar cel mai sigur este să o lăsăm 60 de minute ca să fim siguri că este suficient de gătită. Trebuie să fie rumenă deasupra, pe margini și pe talpă. Putem chiar să o răsturnăm. Când o scoatem, o răsturnăm cu grijă pe un platou sau pe un grătar, o lăsăm puțin să se răcească. Eu am tăiat-o când era călduță. Ce pot să vă spun că este foarte delicioasă. Este la gust asemănătoare cu pizza, pentru că are cam aceleași ingrediente, dar este mai sănătoasă pentru că nu conține făină albă, care știm că nu este atât de sănătoasă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!